Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii mai. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Capricorn. Să vedem despre ce este vorba. Voi începe cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem care este energia în cărțile Oracol și de Tarot. Vă mulțumesc tuturor celor care faceți parte din comunitate pentru că v-ați abonat pentru mesaje și suport, iar celor care sunteți aici pentru prima dată vă urez bine ați venit. Dacă considerați că rezonați cu mesajele pe care le auziți, vă invit să vă abonați și să apăsați butonul de like, astfel încât să fiți notificați și în viitor când postez alte clipuri. Așadar, pe 2 mai, Pluto, planeta transformării, și-a început perioada de retrogradare în Vărsător în casa a doua, în casa banilor. Această arie din viața noastră vorbește despre resurse materiale, despre resurse primare, materie primă, despre lucrurile pe care noi punem preț, banii lichizi, iar Vărsătorul este semnul care aduce în viețile noastre inovația, originalitatea, unicitatea, egalitatea și fraternitatea. Este un arhetip foarte atipic, iar Pluto este planeta transformării, a morții și a renașterii, care schimbă tot ceea ce atinge. O perioadă de retrogradare înseamnă o șansă de reevaluare a tuturor piedicilor, a lucrurilor pe care vreau să le fac și nu-mi sunt clare. Noi șanse, noi oportunități, noi încercări. Să restaurez echilibrul la nivel financiar. Acolo unde am atașamente, să înțeleg că poate lucrurile nu mai sunt bune și utile pentru mine. Să schimb modalitatea în care eu îmi câștig banii zi de zi. Pot apărea schimbări, pot cunoaște oameni foarte importanți în acest moment care pot intra în viața mea, mă pot sfătui la nivel financiar sau eu pot deveni foarte influent, foarte magnetic, pot atrage foarte multă abundență începând cu această lună. Pluto va tranzita această casă pentru voi pentru următorii 20 de ani. Există o schimbare majoră care se petrece aici și în acest moment cumva se reiau puțin planurile pe care vi le-ați făcut sau este acel moment în care să reevaluați dacă ați luat-o pe calea corectă. Se pot petrece niște schimbări aici, vă puteți căuta alt serviciu, dacă sunteți nemulțumiți, acum este momentul să reglați conturile. Aceasta poate fi o perioadă în care voi să realizați că nu vă descurcați foarte bine într-un program foarte fix sau că vreți să fiți cumva unic, original. Acum pot apărea niște oportunități geniale de a face bani. E bine să vă orientați puțin către acest sector din viața voastră, întrucât este o șansă unică. Pe parcursul acestei luni, guvernatoarea de drept a acestei case este Venus și se va regăsi în Taur, în casa voastră a 5-a. Casa care ne vorbește despre bucuria vieții, despre creativitate, iubire, romanță, despre copilul interior și copiii noștri, dar și despre riscuri. Venus în Taur este în domiciliu, adică la ea acasă, și are o forță fabuloasă de materializare. Atrage magnetic oportunități, bani, stare de bine, confort. În această lună puteți să recalculați riscurile sau puteți să vă schimbați puțin perspectiva asupra lucrurilor, proiectelor pe care doriți să le începeți, astfel încât acestea să fie stabile, să vedeți ce puteți corecta, cu ce puteți veni nou în piață, pentru că puteți să vă perfecționați într-o anume direcție la voi, în domeniul în care activați, pentru a avea foarte mult succes. Pluto în casa a doua înseamnă ceva nebănuit, o forță extraordinară pentru creștere financiară. Venus aici în casa a 5-a poate să vă ofere senzualitate, poate să vă aducă în viață pe cineva nou, poate să vă aducă partenerul mult visat, mult dorit, cu care să începeți acum o frumoasă poveste de iubire. Poate fi vorba despre relație, armonie cu ai voștri copii sau poate fi vorba despre iubire de sine, multă iubire de sine, despre chakra sacrală, despre curaj, creativitate, proiecte noi, despre optimism. 8 mai avem parte de luna nouă din Taur, tot aici în casa a 5-a. Iar această lună nouă este prima cheie de activare a conjuncției dintre Uranus și Jupiter despre care am vorbit luna trecută. O lună nouă înseamnă un nou drum, noi intenții. Iar Taurul, după cum am spus, confort. Încet și sigur câștig cursa. Pentru voi aici poate apărea iubirea vieții voastre sau un proiect absolut fascinant, o idee sclipitoare care de acum înainte să vă asigure la nivel financiar pe viață. Evident că este nevoie de un risc minim calculat, dar este nevoie și de curaj, este nevoie și de sclipirea de geniu, să credeți foarte mult în voi înșivă.
Ceva ce poate v-a plăcut vouă să faceți când erați copil sau să vindecați copilul interior și să vă reclădiți stima de sine. Pur și simplu să credeți că meritați. Apoi pe 15 mai se alătură și Mercur aici, energii din casa a 5-a din Taur. Mercur este planeta intelectului și a gândirii. Gândesc simplu, realist și pragmatic, iau lucrurile pe rând, îmi fac un plan foarte bun de viață, de afaceri, de călătorii. Aici în Taur se vor regăsi Soarele, Venus, Uranus, Jupiter, Mercur și am avut și Luna nouă. Foarte multă energie în casa iubirii pentru voi. Încep să vorbesc cu cineva sau reevaluez puțin relația pe care o am. Că acum îmi dau seama dacă această relație este de fapt stabilă sau doar o joacă de copii. Vine cu foarte multă claritate pentru voi energia acestei luni, pentru că Taurul este unul pragmatic, este unul tradițional, semn de pământ fix. Vreau să fac lucrurile ca la carte și veți avea oportunitatea să vă convingeți voi pe voi înșivă dacă cineva merită iubirea voastră sau nu. Apoi energia se schimbă, ne mutăm pe sezonul Gemenilor începând cu data de 20 mai. Soarele intră în Gemeni în casa a 6-a, urmat de Venus pe 23, tot în Gemeni în casa a 6-a și nu în ultimul rând de Jupiter pe 26 mai. Jupiter va sta un an de zile aici, ultima dată când s-a regăsit în Gemeni a fost în anul 2012. Putem compara evenimentele de atunci cu cele de acum pentru a vedea ce putem corecta sau ce șanse, ce oportunități pot să reapară în viața noastră, pentru că aceste tranzite planetare sunt ciclice. Casa 6 vorbește despre rutină, obiceiuri, ce fac eu zi de zi, despre ce se întâmplă la locul de muncă, câtă armonie există între viața profesională și cea personală, despre sănătate psihică, mentală, emoțională, dar și a corpului fizic, animalele de companie sau mentorii, oamenii pe care îi putem întâlni, de la care putem învăța. Venus aduce foarte multă activitate, discuții la locul de muncă cu ai voștri colegi sau pur și simplu în rutina voastră. Veți căuta să vă informați. Începe să faceți niște cursuri noi, poate începe să vă informați acum în legătură cu nutriția, în legătură cu alimentația, la nivel de sănătate, unii dintre voi să vă schimbați cumva domeniul de activitate. Jupiter mărește tot ceea ce atinge, lucrează cu materialul clientului. Ce se va regăsi în această casă va lua amploare. Fie puțin haos, pentru că gemenii sunt un semn de aer, fie o oboseală la nivel psihic, să vă feriți de aceste lucruri. Dar în egală măsură vă poate aduce și foarte multă activitate. În cazul în care înainte nu aveați un serviciu stabil, acesta poate deveni stabil. Vă poate aduce cunoaștere, informație, cursuri care să vă ajute pe voi să vă dezvoltați și la nivel personal, dar și la nivel financiar. Pe 23 mai avem parte de luna plină din Săgetători din casa a 12. Această casă are legătură cu inconștientul colectiv, cu mentalul colectiv, cu karma de neam, cu karma transgenerațională. Are legătură cu zona aceea izolată despre care nici noi nu știm foarte multe lucruri. Săgetătorul este semnul filosofiei vieții, semnul care trage concluzia, iar o lună plină asta face, aduce o finalitate, scoate în lumină acțiunile din ultimele 6 luni pentru a le putea noi acum reevalua. Tot ce are legătură cu casa a 12-a, tot ce am preluat noi la nivel energetic și celular, din neamul nostru, încă din pântecul mamei, poate ieși acum la suprafață. Să știm, uite, din copilărie mi s-a spus asta și mie mi-a fost frică toată viața, zi de zi, să acționez, să cred că merit, să cred că pot mai mult. Este o schimbare de percepție colosală pe care acum o puteți avea. Desigur, dacă voi căutați în subconștientul vostru și vă înfruntați fricile. Și nu în ultimul rând, această lună aduce ceva foarte important. Renașterea planetei Marte. În ultima perioadă, cel puțin 6 luni, Marte nu a fost vizibil pe bolta cerească. Renaște acum în Berbec. Toată luna se va regăsi în Berbec. Pentru voi, Berbecul este în casa a 4-a. Spațiu locativ, casa părintească, părinții mei, trecutul meu, de unde a început totul. Așa se face că toate aceste tranzite pentru voi sunt corelate cu a porni de la început, de la bază. Mă duc în trecut, înțeleg ce s-a întâmplat acolo, văd întreaga schemă a lucrurilor, cum am acționat până acum, vine vremea să mă maturizez, acum îmi asum responsabilitatea asupra vieții mele.
Am puterea de decizie, să văd ce fac ca următor pas pentru ca viața mea de acum înainte să se schimbe, să fie stabilă, iar eu să fiu fericit, să mă iubesc și pe mine însumi sau însămi. Să vedem ce ne spune și oracolul. Pentru Capricorn, luna mai, Vărsătorul, unde retrogradează Pluton în casa a doua. Schimbări majore, decizii importante la nivel de plan financiar. Este nevoie de sclipire de geniu aici, să cugetați încet și sigur pentru a câștiga cursa, să vedeți ce anume v-a scăpat până acum din vedere, pentru că voi aveți un talent aparte de a face bani. Capricornul înseamnă autoritate, înseamnă respect, înseamnă procedură. Ați urmat orbește, inconștient, o procedură până acum, dar pe care tot voi o puteți schimba. Practic, vă puteți schimba întreaga viață. Și soarele. Soarele care se va regăsi în primul rând în casa a cincea a iubirii, a copilului, a voinței și a bucuriei vieții și ulterior se mută în casa a șasea, a rutinei. Ce am făcut eu până acum m-a adus în punctul prezent. Ce pot face de acum înainte să-mi îmbunătățesc viața? Soarele este vitalitatea. Soarele suntem noi. Și putem să ne folosim de energia Vărsătorului care spune nu-i nimic, nu sunt atașat de nimic, toate aceste lucruri sunt doar bunuri materiale, fără de care sigur că eu pot trăi, pentru că le pot redobândi oricând și oricum. Am această capacitate și știu că merit să am o viață bună. Poate fi vorba despre copiii voștri, aici mai poate fi vorba, atenție, despre nervi, despre sistemul nervos, pentru că aveți soarele în casa a șasea, iar Vărsătorul vorbește și despre sistemul nervos. Atenție la aceste lucruri, atenție la depresie. Avem prosperitate și numărul 28, este fix numărul abundenței. Puteți avea acum foarte multe șanse, pot apărea niște surprize, niște ocazii inedite pentru ca voi să deveniți prosperi, abundenți, să nu mai duceți grija zilei de mâine. Și aici avem integritatea Capricornului, desigur, numărul 13, moartea și renașterea, planeta Pluto în Vărsător. Ce nu vă convine, nu este conform cu valorile voastre, cu sistemul vostru de credințe, trebuie reevaluat și corectat. Sau, în cazul în care sunteți în afacere sau aveți un serviciu unde vă displac anumite lucruri care nu coincid cu sufletul vostru, vă puteți îndepărta pentru că vă așteaptă oportunități colosale pe care le puteți materializa foarte ușor cu toată această energie în luna mai. Și avem Săgetătorul, pajul de bâte. Luna plină din Săgetător din casa a 12-a. Totul este în mintea voastră. Trebuie să deveniți conștienți de tiparul pe care îl aveți și de propriile voastre convingeri. Noi prin gând materializăm. Gândul are atașată o emoție. Emoția manifestă, dar dacă noi nu suntem conștienți de aceste lucruri, creierul ne protejează. Ceea ce noi ne tot repetăm devine realitatea noastră. Și voi în această lună aveți oportunitatea să schimbați povestea, firul epic al vieții voastre. Să vedem la nivel de relații ce va duce energia. Avem pajul de cupe, 5 de spade și regina de monede. La nivel de plan material, 6 de spade și 6 de monede. Iar la nivel de plan emoțional, 10 de bâte, 9 de bâte și luna. Foarte interesantă energia pentru voi. În zona relațiilor, pajul de cupe vorbește pentru cei singuri despre entuziasm. M-am îndrăgostit și am crezut că de data aceasta poate fi altfel. În acest context, voi v-ați dorit, ați cunoscut pe cineva
Sau poate vă gândiți la cineva și vă doriți o relație stabilă. Atât că acest 5 de spade vorbește despre un discurs mental pe care îl aveți voi cu voi înșivă. Este un monolog al vostru intern despre cum ar trebui să fie o relație. Aveți o convingere tradițională, este arhetipul Capricornului. Voi vreți lucrurile să fie într-o anume manieră, sub o anume formă. Și s-ar putea ca oamenii pe care îi atrageți voi în viața voastră să fie fix în opoziție cu așteptările voastre. Fie să atrageți oameni care nu sunt neapărat implicați emoțional, dar mental și declarativ ei vă doresc, vă iubesc sau sunt atrași de voi, fie aici este vorba despre faptul că puteți întâlni pe cineva atunci când voi vă veți simți bine în pielea voastră. Siguri pe voi înșivă. Atitudine este totul. Prin atitudine, emoție, atrageți pe cineva nou. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici pajul de cupe vorbește despre faptul că este prea puțin. Cumva unora dintre voi vi se pare că nu este de ajuns, că partenerul vostru nu se implică. El este pe un nivel inferior, la nivel energetic vouă, atât la nivel de conștiință, dar și la nivel de acțiune. Voi vreți mai mult, voi vreți un cămin, voi vreți o casă, o familie. Însă, aici energia vă spune că ceva este compromis deja, pe de o parte. Sau că nu toate lucrurile sunt așa cum voi vă așteptați. Există ceartă, poate există discuții, există deconectare emoțională, sau există o diferență de opinie pe care în această lună o puteți integra, o puteți descurca. Uite, cineva vi se pare vouă că nu este așa cum voi v-ați așteptat și v-ați imaginat. Lucrurile sunt mai simple de atât. Pentru ca relația voastră să fie armonioasă, trebuie să vă folosiți de arhetipul Taurului, să aveți o zonă de confort, să fiți în siguranță, să fie lucrurile ca la carte. Dacă cineva nu coincide cu aceste lucruri pe care voi le gândiți acum, s-ar putea ca relația să nu funcționeze. Și dacă sunteți în relații stabile aici, puteți aplana aceste conflicte, aceste discuții. Care pot fi de natură financiară sau administrativă. Este vorba despre responsabilitatea pe care vă asumați atât voi cât și partenerul vostru în relație. Unul dintre voi este mai implicat, altul dintre voi este mai detașat. Dar această lună poate să vă aducă claritate despre cum să depășiți aceste provocări. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, acest monolog interior pe care voi îl aveți poate fi pentru că persoana la care vă gândiți voi este deja căsătorită cu altcineva și ar trebui să vă dea de gândit faptul că nu este liberă, nu poate veni către voi decât sub o anume manieră. Aici este o energie destul de sexuală, deși ar putea unii dintre voi să fiți implicați în trio amoros și această lună vă spune, crezi că doar atât meriți? Ia uite, asul de bâte și steaua. Asul de bâte este Marte, care renaște în această lună în casa a patra. Determinarea, voința și curajul de a schimba lucrurile, de a face ceva. Iar steaua este Vărsătorul din casa a doua. Iar aceste aspecte pentru voi înseamnă după cum urmează. Pentru cei singuri, șansa de a cunoaște pe cineva, dar undeva va trebui să lăsați de la voi sau să fiți atenți să nu lăsați de la voi. Vedeți după caz cum rezonați cu această informație, pentru că ceva aici este meant to be. Se întâmplă un lucru pe care nu puteți neapărat să-l evitați, care poate duce într-o relație stabilă și va fi fix experiența voastră de viață de până acum, programul pe care îl tot rulați voi, tiparul gândurilor voastre, care va duce către această materializare și puteți corecta încă de pe acum. Uitați-vă în trecut, la anul 2012 și vedeți cum s-au întâmplat lucrurile atunci sau unde erați, alături de cine. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, Asul de bâte și Vărsătorul, steaua aici vorbesc despre hai să vedem cum facem lucrurile să funcționeze. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre cămin. Ați strâns bani, ați lucrat pentru o nouă casă sau vă mutați, vreți să vă mutați, vreți să vă relocați. Sau pentru alții dintre voi este vorba despre comunicare, care acum se poate îmbunătăți foarte mult. Să vedeți dacă coincideți în rutina voastră, dacă aveți aceleași interese în viață, dacă sunteți compatibili. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre vindecare, despre terapie, despre dorința de a rezolva toate provocările din cuplu.
o aplanare de conflict. Sunt lucruri bune pentru cei care sunteți în cuplu, lucruri care vă pot oferi liniștea. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, cineva s-ar putea aici să aibă legătură cu voi, să aveți de-a face cu un suflet pereche, dar care este interesat mai mult la nivel intim, așa, mai mult la nivel superficial, într-o vibrație mai joasă, nu neapărat emoțional. Sunt și ceva emoții aici, adică te plac, dar poate nu suficient de mult încât să fac anumite lucruri pentru tine sau nu suficient de mult încât să mă întorc. Pentru voi este o lecție de iubire de sine, să vă apreciați mai mult, să vă ridicați stima și apoi să vedeți dacă mai există vreo șansă. Să vedem mai departe. Pentru voi aici, la nivel de relații general, așa, este important să învățați lecția detașării, a acceptării, în sensul de originalitate. Fiecare este așa cum s-a născut să fie, toți venim cu experiență de viață personală, mediul în care ne-am format și trebuie să vedem cum facem să putem conviețui. Chimie și inimă deschisă. Vedeți, exact cum am spus, pentru cei care sunteți singuri, s-ar putea să atrageți în această lună cu energia aceea senzuală din casa iubirii și a îndrăgostirii, dar și a aventurilor temporare, pasagere, așa, pe cineva, dar care să fie atras mai mult de voi la nivel fizic și să nu se implice emoțional. Pe de altă parte, puteți întâlni pe cineva care să fie și foarte grăbit. Să fiți atenți pentru că foarte multă energie de foc așa accelerată nu vă oferă timp și răgaz să vă cunoașteți reciproc. Și apoi vă veți trezi doi străini conviețuind împreună, dar veți fi sărit niște etape. Pentru cei care sunteți în cuplu, există șanse de remediere aici. Este o lună foarte bună să discutați despre voi, copiii voștri, despre voi și modalitatea în care puteți ajunge la o stare de echilibru. Să vă ocupați de lucruri administrative, dar să vă și odihniți, să și călătoriți, să faceți și lucruri împreună. Iar pentru cei care sunteți în perioada aceea de separare, aici este vorba fix despre atracție fizică și dacă cineva revine în viața voastră, revine pentru că, uite, are și un interes, iar voi va trebui să vă dați seama ce fel de om doriți alături de voi sau ce fel de relație vă doriți, pentru că puteți materializa ușor această întoarcere, dar nu este cu emoție, nu este cu suflet neapărat. La nivel de plan material, avem armonie și armonie, 6 de spade și 6 de monede. Lucrurile merg cumva de la sine, însă, începând cu această lună, pentru următorii ani, va trebui să fiți foarte atenți la cât dați și cât primiți. Să vă perfecționați voi într-o anume direcție sau să faceți niște schimbări în rutina voastră care țin de sănătate, care țin de modalitatea în care voi aveți grijă de voi înșivă. Aici pentru voi poate fi o călătorie care vă face foarte bine, care vă convinge de ceva anume, să vă dați seama unde vreți să locuiți, alături de cine, să luați niște hotărâri importante care vă activează această prosperitate din casa a doua. Se activează ceva, dar este o lună în care voi trebuie să învățați. Aceștia sunt mentori. Căutați să vă informați, nu întoarceți capul, nici urechea, pentru că nu știți niciodată de unde apare o idee foarte bună. 7 de monede. Căutați un plan de investiții sau vreți să faceți un plan de investiții. Dacă vreți să reușiți și să folosiți acea energie puternică din casa a doua, prin planeta Pluto, este momentul să învățați să investiți, să vă uitați atent la ce puteți face, pentru că lucrurile pot lua o amploare fantastică începând cu această lună. Ia uite, avem 10 de cupe, o mare reușită la nivel de plan financiar, se deschide cumva calea către prosperitate pentru voi, dar nu pică din cer. Voi o activați prin conexiunile pe care vi le faceți, prin discuțiile pe care le aveți cu oamenii din jurul vostru. Și 3 de bâte, cheia către succes, poate fi o nouă casă, poate fi ceva în domeniul imobiliar. Pluto poate vorbi despre mogul imobiliar, despre a investi în pământ și în terenuri.
poate fi și acest lucru sau poate fi vorba despre o relocare care acum activează practic această prosperitate undeva lângă o apă pentru unii dintre voi, iar pentru alții dintre voi într-o zonă mai rurală sau montană. Poate fi oricare dintre aceste posibilități. Evident că vă poate aduce această lună armonie la locul de muncă, un bonus, o șansă, o schimbare, ceva în plus poate fi aici. Un serviciu poate fi ceva neașteptat. Este atât de puternică energia pe care voi o aveți în casa a doua, încât mi-aș dori să o am și eu. Este acea șansă unică pe care o au oamenii când sunt în locul potrivit. Și uite, acționați pentru că acum voi puteți face niște lucruri mărețe, dar mărețe. În zona aceasta emoțională, voi ați fost ocupați cu crescut copiii sau cu viețile altora, nu cu voi înșivă. În această lună, uite, avem luna plină din Săgetător, exact luna plină din Săgetător, care vă arată unde ați risipit energia, pe cine, să vă înțelegeți rănile, ce ați făcut până acum, care a fost concluzia, care a fost rezultatul și cum puteți schimba acele lucruri. La nivel de sănătate, atenție la coloană sau poate aveți un copil care are provocări cu oasele, cu ceva la nivel de corp fizic. Pentru alții dintre voi la tensiunea arterială sau la sistemul nervos. Aici avem înaltul preot. Un sprijin. Fie voi sunteți un sprijin pentru cineva și ați obosit, fie cineva de acum înainte vă poate sprijini pe voi să depășiți această provocare, această corvoadă, această greutate pe care ați avut-o pe umeri. Și regele de cupe, o iubire, partenerul care vă poate ajuta, poate ceva din legătura pe care ați avut-o cu tatăl, poate faptul că ați fost singuri până acum și puteți cunoaște pe cineva, poate schimbarea de abordare a partenerului vostru de viață care de acum se implică, este mai activ, este mai prezent în viața voastră. Poate niște drumuri pe care începeți să le faceți sau riscul pe care trebuie să îl luați acum. Și 6 de monede. Este în regulă să acționați prudent, dar încet și sigur voi vă veți transforma viața. A venit timpul să vă transformați viața. Să ascultați și ce spun alții, și ce spune vocea voastră interioară, sau să vă identificați trecutul, să vedeți ce s-a întâmplat în familia voastră, pentru că noi suntem produsul celor care ne-au format. Iar aici aveți un mentor, apare cineva care vă ghidează, vă ajută și lucrurile iau o turnură favorabilă în viața voastră. Sau poate fi faptul că vă simțiți voi singuri și începând cu această lună, uite, vă găsiți un sprijin, un prieten care vă ajută și vă simțiți și voi mai bine. Talismanele. Plămânii, tristețea. Trebuie să ieșiți din această zonă a tristeții, vedeți? Tristețea, 5 de spade și 9 de bâte, 10 de bâte. Puteți să eliminați povara pentru că nu este a voastră. Aici sunt și niște analize pe care ar trebui să le faceți sau vă este frică să vă uitați la niște lucruri. Poate v-a fost frică până acum. Ce este în subconștientul nostru este frica. Ne este frică de ce informații avem acolo, dar uite că cineva vă ascultă, fie este o terapie, fie este un prieten bun, ajutorul căruia în această lună puteți să spargeți zidurile pe care vi le-ați pus acolo, puteți să descoperiți niște informații foarte utile despre voi, despre ceilalți, pentru a vă putea vindeca. Iubirea necondiționată, uite, să tăiați contactul cu familia la nivel energetic, cu jurământul pe care l-ați făcut față de neamul vostru în alte vieți sau înainte de a vă naște, din iubire și în acest moment, practic aveți aceeași viață ca și ei și vă puteți vindeca de această karmă. Chiar dacă tăiați conexiunea aceasta,
Voi nu sunteți neamul, asta nu înseamnă că nu iubiți și nu îi respectați. Vindecare. Uite, planeta Marte, vindecarea de trecut. Odată și pentru totdeauna. Focul, asul de bâte, începuturi formidabile pentru voi, dar trebuie să vă înfruntați fricile. Am curajul, uite, asul de bâte, luna, să-mi înfrunt fricile care au legătură cu trecutul meu, casa părintească, neamul meu și așa îmi deblochez prosperitatea, încep o nouă viață. O vizită pe care o faceți sau o puteți primi, care vă ajută să vă echilibrați. O victorie pe care o aveți, un arc de triumf, o vizită pe care o puteți face sau o revelație. Putere, uite, o revelație, un contract, noi șanse, noi oportunități, o vânzare, o cumpărare. O decizie foarte importantă care este a voastră, să vă folosiți intuiția, să vedeți ce se întâmplă în această lună pentru că vă este testată intuiția. A venit timpul. Pentru alții dintre voi trebuie să vă schimbați obiceiurile alimentare. Uite, obiceiurile alimentare pentru alții dintre voi este un eveniment foarte plăcut care vă bucură aici. Și la inițiale avem G, G, B, J, X și E. Să fii. În această lună voi vă puteți câștiga independența, să începeți să fiți voi înșivă, fără neam, fără provocări. Bucurie foarte multă. Pentru alții dintre voi veți îndepărta ceva toxic din viața voastră. Poate fi vorba și despre o urticarie, despre anxietate de separare. Pentru alții dintre voi trebuie să vă rescrieți trecutul, să înțelegeți trecutul și să tăiați cordonul energetic față de un fost sau de o fostă, pentru că nu mai are loc aici, nu mai trebuie să fie în viața voastră. Pentru alții dintre voi este o expoziție. Veți vedea niște lucruri și veți avea de unde alege. Pentru alții dintre voi este vorba despre pământ, pământul natal, pământul pe care pășiți acum, pământul, element fix, stabilitate. Puteți de acum înainte avea o viață foarte stabilă, dar sunt aici lucruri care au legătură cu copilăria voastră pe care trebuie să le înțelegeți. Și mai este ceva foarte important, stima de sine. Aici în relații cu 5 acela de spade, aceea este o rană de umilință majoră. Nu cred că merit să fac ceea ce îmi doresc și în această lună puteți corela, puteți înțelege viața pe care ați avut-o, evenimentele pe care le-ați traversat și vă puteți folosi de informațiile pe care le descoperiți acum pentru a vă schimba viețile. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o lună minunată și plină de iubire și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!